Continuăm puțin despre lucrarea Duhului. Ce face Duhul Sfânt astăzi, înainte de a vorbi despre darurile duhovnicești, printre altele? Duhul lui Dumnezeu, da, e prezent în biserică. La început, creștinii n-au fost așa preocupați să definească persoana Duhului. Pentru ei era important să vadă Duhul lui Dumnezeu în acțiune, da? Și ei se rugau lui Dumnezeu, credeau că Duhul Dumnezeu mijlocește pentru ei, trebuie să ai o cunoaștere Duhului Dumnezeu, a inspirat Scripturile, descoperă adevărul pentru credincioși, așa cum spunea și Domnul Iisus Hristos, naște din nou un om și apoi locuiește în credincios și produce sfințirea. Vă dau o schiță de predică aici, deci când nu veți mai fi inspirați așa să predicați, încercați o predică pe linia aceasta. Care e lucrarea Duhului Sfânt astăzi? 1. În raport cu Hristos, Duhul lui Dumnezeu are lucrarea de proslăvire a lui Iisus Hristos. 2. În raport cu biserica, Duhul Sfânt astăzi zidește biserica lui, o întărește, o echipează și cu daruri. 3. În raport cu credinciosul, Duhul Sfânt îl sfințește. Asta e rolul Duhului Sfânt pentru noi astăzi, să ne sfințească, să fim asemenea Fiului lui Dumnezeu, Iisus Hristos. Și 4. În raport cu necredinciosul, Duhul Sfânt are rolul de a-l ilumina, ca să înțeleagă adevărul și să fie mântuit, să creadă și să fie mântuit. Deci astăzi Duhul lui Dumnezeu lucrează, în primul rând îl proslăvește pe Hristos, își zidește biserica, ne sfințește pe noi credincioșii și iluminează pe cei care vor să vină la credință. Bun. Și acum trecem la cei mai... ce se discută cel mai mult și, deci, fără a înțelege ce am spus până acum, va fi greu să înțelegi ce urmează. Darurile duhovnicești. Conform Sfintei Scripturi, 1 Corinteni, capitolul 12, de la versetul 4, citim că sunt felurite daruri, dar este același Duh. Sunt felurite slujbe, dar este același Domn. Sunt felurite lucrări, dar este același Dumnezeu care lucrează totul în toți. Și fiecăruia îi se dă arătarea Duhului spre folosul altora. De pildă, unuia este dat prin Duhul să vorbească despre înțelepciune, altuia să vorbească despre cunoștință datorită aceluiași Duh, altuia credință prin același Duh, altuia darul tămăduirilor prin același Duh, altuia puterea să facă minuni, altuia prorocia, altuia deosebirea duhurilor, altuia felurite limbi și altuia tălmăcirea limbilor. Dar toate aceste lucruri le face unul și același Duh, care dă fiecăruia în parte cum voiește. Bun, despre ce vorbește Pavel aici și în capitolele care urmează, 12, 13 și 14. Înainte de toate, cred că am scris undeva, dar vă amintesc că Apostolul Pavel scrie această epistolă către cei din Corint în urma unor probleme care erau în Corint. Deci, epistola 1 Corinteni este corectivă, nu normativă. Asta vă rog să notați. Epistola este corectivă, nu normativă. Adică Pavel corectează niște abuzuri care s-au petrecut în biserica din Corint. Nu vine să spună, astea sunt normele. Deci ce citim noi în Corinteni aici, sunt niște lucruri care au fost duse la extremă. Dar Pavel vorbește despre darul și recunoaște că există daruri pe care le dă Duhul lui Dumnezeu credincioșilor. Da. Există și roade și daruri. Roadele Duhului le găsiți în Galateni 5, darurile le găsiți în special în 1 Corinteni.
Bun. Ce sunt darurile? Sunt manifestări ale Duhului Sfânt în folosul lucrării din biserică. Deci rețineți că Pavel spune, darurile sunt date spre zidirea bisericii. Deci biserica beneficiază de aceste daruri, în primul rând. Și eu am ales câteva detalii despre aceste daruri. Sunt vreo, nu știu, 6-7. Și le puteți nota. 1. Darurile sunt date de Duhul Sfânt în folosul bisericii, nu în folos personal. Peste tot Pavel spune, sunt spre folosul celorlalți. Excepție pare să o facă darul vorbirii în limbi, care poate fi folosit și de credincios în folosul lui. Asta spune Pavel la 2 Corinteni 14 la început. Dar vom reveni la ce înseamnă darul vorbirii în limbi. Deci darurile sunt date în folosul bisericii, nu în folos personal. 2. Darurile, sau pardon, diversitatea darurilor descoperă diversitatea lucrărilor în biserică. Deci Duhul dă daruri ca să se facă anumite lucrări în biserică. Și aici vă dau un exemplu foarte simplu. Acesta. În 1 Corinteni 12, 4-6, ce am citit textul, spune acolo așa, că sunt felurite daruri, dar este același Duh, da? Așa scrie. Deci Duhul dă daruri. Apoi spune, sunt felurite slujiri, lucrări, da? Dar este, pardon, slujiri, slujbe, dar este același Fiu, același Domn, Iisus Hristos. Și sunt felurite lucrări, dar este același Dumnezeu Tatăl. Deci, simplu, Tatăl are lucrări mari de făcut în planul său. Pentru aceasta Fiul a dat anumite slujiri. Găsiți asta în Efeseni 4. El a dat pe unii, de la versetul 11, El a dat pe unii apostoli, proroci, nu? Evangheliști, învățători, păstori. Deci, încă o dată, Tatăl are lucrări, Fiul are slujbe. Păi cum le duci la îndeplinire? Prin daruri. Și atunci vine Duhul și dă daruri cui? Celor care fac anumite slujbe ca să împlinească anumite lucrări. Deci toată Sfânta Trăime este implicată în lucrarea din biserică. Tatăl dă lucrări, Fiul slujbe, Duhul daruri. Bun. Și noi ne vom lega doar de daruri. Dar ca să dau un exemplu, că n-am notat aici, puteți vă nota, de exemplu, lucrarea de evangelizare. Slujba de evanghelist, darul de predicare, mărturisire, învățătură. Deci ai marea lucrare de evanghelizare. Cum se face asta? Fiul a pus deoparte câțiva evangheliști. Acești evangheliști trebuie să aibă daruri, care pot fi mai multe, ca să ducă la îndeplinire lucrarea și slujba de evangelizare. E doar un exemplu. La fel se poate cu învățătura. Bun. Următorul punct, al treilea. Lista darurilor nu este exhaustivă. Sau puteți trece, nu este completă. E același lucru. Adică, Apostolul Pavel a menționat, de exemplu, în 1 Corinteni 12, doar 9 daruri. În Romani 12 mai menționează câteva. Petru menționează și el câteva în 1 Petru. Pavel n-a intenționat în 1 Corinteni să dea o listă completă. Numai aceste daruri există.
El dă doar exemple. Poate în timp ca aceste daruri să fie înmulțite, să apară altele în funcție de ce slujiri și ce lucrări vor apărea. Vă dau un exemplu ca aici. A apărut lumea virtuală, tehnologia, da? A creat lumea virtuală. Poți să faci o lucrare duhovnicească și în lumea virtuală? O, da. Dar sunt predici acum, acolo. Sunt evanghelizări, sunt învățături. Deci, dar pentru lumea asta virtuală, vă rog să-mi spune ce daruri există. E posibil, zic, ca în aceste vremuri noi să apară Duhul Sfânt să ne dea daruri noi pentru unii dintre voi care să lucreze în lumea virtuală. Eu nu toți pot lucra acolo. Unii nu se pricep, nu intră, dar pot să existe darul de a mărturisi în lumea virtuală, darul de a fi învățător în lumea virtuală. Eu cred în asta. Dar vă dau un alt dar. Darul consilierii în lumea virtuală. Cred că trebuie să avem consilieri pregătiți care să facă consiliere în virtual. Că în lumea reală îi știm, ăștia suntem noi aici. Consiliere ce înseamnă? Să faci pastorală, să asculți omul, să-l ajuți. Păi cum poți să ajuți pe cineva pe care nu-l vezi, își dă un nume anonim, dar are probleme foarte mari și apelează la tine? De nu știu câte ori, deci în fiecare an am zeci de astfel de mesaje care vin de pe internet anonim, tineri în special, băieți, fete, și îmi cer ajutorul. Să-i ajut cu un sfat, că e problemă, e cuprins de duhul pornografiei, de duhul jocurilor de noroc, de dependențe de droguri sau de alcool, sau relații trăiesc împreună, de curvie, și îmi cer ajutor, frate, cum să scap? Cum să numești darul ăsta? E foarte greu, că e o lucrare într-o lume nouă virtuală. Deci, eu cred că Duhul lui Dumnezeu poate să dea daruri și în funcție de obiective și vremuri. E părerea mea. Mai departe, al patrulea. Biblia nu face o distinție radicală între darurile naturale și supranaturale. Bun. De exemplu, în listele lui Pavel apar niște abilități naturale. Darul de a cârmui, leadership, darul de a conduce. Păi asta îl poți avea tu la firma ta. Nu? Nu este neapărat un dar supranatural să știi să conduci o firmă, să fii un bun manager. Sau să înveți, unii sunteți poate profesori. E un dar natural să poți fi dascăl. De aceea unele daruri sunt naturale. Altele, într-adevăr, sunt supranaturale, adică sunt date special pentru lucrări speciale, încă o dată. Lucrările contează. Că asta e problema mea cu cei care se laudă cu darurile supranaturale, profeție, vorbire în limbi, vindecare. Ce lucrare faci tu? Care e slujirea ta în biserică? Ce ți-a dat Domnul? Deci, că nu-s pentru tine. Și dacă ai așa ceva, spune Pavel, spre folosul bisericii. Dar există daruri supranaturale, sau numite daruri miraculoase. Și ele sunt șirate câteva, trei special aici, în, dacă pui tălmăcirea limbilor împreună cu vorbirea în limbi. Bun. Anumite daruri, cred eu, printre altele, că pe care ni le-a dat Dumnezeu naturale, se pot schimba în daruri supranaturale, adică să fie folosite spiritual. Deci un dar natural să fie folosit în domeniul spiritual. Și asta este posibil. De exemplu, ești un bun cântăreț. Am întâlnit un creștin care, înainte de a se pocăi, înainte de a fi schimbați de puterea Duhului, erau mari cântăreți de muzică populară în România. Am întâlnit câțiva. Și când ei, Duhul Dumnezeu i-a schimbat,
ce au făcut? Și-au folosit darul pe care l-au avut de cântăreți pentru Domnul. Și acum mergeau la evanghelizări să cânte spre slava Domnului. Deci este posibil ca anumite daruri naturale să sufere o convertire într-o lucrare sau într-un dar spiritual. Mai departe. Asta e numărul 4. Numărul 5. Darurile pot diferi în putere sau intensitate. La ce mă refer? Anumite daruri pot să fie mai eficiente decât altele, mai puternice. Ce am dat aici e 1 Corinteni 14 cu 18. Ca exemplu, Pavel se referă la darul prorociei, de exemplu. El spune că ăsta e mai bun decât celelalte. De ce? Pentru că darul prorociei este un dar care implică mai mulți, ajută pe mai mulți. Darul vorbirii în limbi poate să fie personal pentru tine, dar. Și el spune așa, de la un moment dat, 1 Corinteni 14, versetul 18. Mulțumesc lui Dumnezeu că eu vorbesc în alte limbi mai mult decât voi toți. Dar în biserică voiesc mai bine să spun 5 cuvinte înțelese, ca să învăț și pe alții, decât să spun 10.000 de cuvinte în altă limbă. Da? Deci, Pavel, sigur, aici mulți interpreți spun că Pavel spunea că știe mai multe limbi de circulație internațională. Știa, sigur, greaca, că ce a scris toate scrierile lui, să știți că sunt în greacă, da? Știa latina, că avea cetățenie romană. Știa și ebraica, pentru că era evreu. Deci, cel puțin, știa, mă gândesc că mai știa încă una sau două, că de-aia spune el, eu vorbesc în limbi, în alte limbi cunoscute mai mult decât ce voi, ceilalți. Am fost la voi și v-am văzut cine sunteți. Dar zice, în biserică vreau să fiu corect și când vorbesc, când zic ceva să fie pe o limbă înțeleasă de toți. Nu vorbesc o altă limbă de unul singur și nu zidește pe nimeni. Bun, dar vom reveni la problema vorbind în limbi, că există altă interpretare în care spune că Pavel de fapt vorbea în limbi necunoscute, nu cunoscute. Să vedem imediat, aveți răbdare. Deci, Biblia spune, Pavel spune că Duhul dă cât voiește și cui voiește, de cât voiește, adică puterea cu care se lucrează cineva printr-un dar este asistată de Duhul lui Dumnezeu. Numărul 6. Unele daruri se așteaptă de la toți credincioșii, nu numai de la unii. De exemplu, darul ajutorărilor, că nu se înghesuie nimeni la darul ăsta. Toți vor darul învățăturii, darul vindecării. Ia să vă văd la coadă la darul ajutorării. Că nu prea se înghesuie, frate și surorile aici. Oh, să nu uite darul înțelepciunii. Aș vrea toți să-l aibă. Spuneți și voi amin aici, ajutați-mă așa. Că eu cred că orice slujitor trebuie să aibă darul înțelepciunii. Deci numai un dar, darul înțelepciunii. Și unele daruri sunt înțelese ca folosite de toți. Da? Învățătură, evanghelizare, rugăciune pentru bolnavi. Poți să o faci și tu. Oricine poate să facă asta. Mai departe, al șaptelea principiu. Până la urmă să știți că am 10, aveți răbdare. Este posibil ca unele daruri să fie date pentru un obiectiv imediat și apoi să fie retrase de Dumnezeu din pricina unui păcat. E doar o situație. Deci, darurile nu sunt date pe viață. Să fie clar.
Pavel îl avertizează pe Timotei să nu neglijeze darul pe care l-a dat. Pentru că un dar care ți se dă și e nefolosit, se va atrofia. Ca și mâinile tale, ai două mâini. Dacă folosești numai o mână, o mână va fi leneșe și într-o zi nu vei mai putea să folosești. Un dar, dacă ți s-a dat, trebuie să-l folosești. Dar acest dar îți este dat pentru o lucrare specifică, pentru o slujire. Dacă slujirea aceea a fost atinsă, Dumnezeu poate să-ți ia darul, să zică, bun, nu mai am nevoie de tine în zona asta, s-a încheiat. Și poate să fie dat altcuiva. Și tu să primești un alt dar. Cred în acest schimb de daruri. Dar dacă trăiești în păcat, darul ți se va retrage. Ați întâlnit, poate știți, cazuri de slujitori, predicatori, care au trăit în păcat și Dumnezeu le-a retras puterea. Îi asculți după câțiva ani și n-au putere. Nu mai au darul, nu mai au, Duhul nu mai este acolo. Ei încearcă, dar degeaba, și apoi descoperi că trăiau în păcat. Din păcate, în ultimul timp, în România, am auzit și știm multe cazuri de slujitori care au căzut. Majoritatea încă în păcate de imoralitate sexuală sau iubirea de bani. I-am cunoscut pe unii. Acum n-au nicio putere, nici o valabilitate. Deci Dumnezeu nu dă continuu un dar. Să nu crezi că îl vei avea tot timpul. Și este posibil și invers, ca Duhul lui Dumnezeu să-ți dea, zic, pentru o perioadă de timp un dar și să-ți dea un altul între timp. Eu cunosc un astfel de caz a unui pastor bine cunoscut care credea că este învățător. Și așa sluja în biserică ca învățător. Dar a fost chemat odată la o biserică, la o seară de evangelizare. S-a dus acolo și a pregătit un mesaj de învățătură. Biserica era exact așa cum e aici, plină, balcoanele pline, au venit foarte mulți oameni să asculte Evanghelia. Și el a predicat, dar n-a predicat după schița lui, după învățătura pe care a pregătit-o, ci Duhul lui Dumnezeu l-a folosit cu o putere extraordinară. 26 de persoane s-au predat în seara aceea. S-a dus acasă la comitetul bisericii lui și le-a împărtășit a doua zi, lunea. Fraților, uite ce mi s-a întâmplat. M-am dus așa, eu nu credeam că am acest dar de evanghelist, dar uitați ce lucrare a făcut Dumnezeu. Și frații din comitet au și spus, avea și un coleg păstor și a spus, Dumnezeu ți-a dat ieri darul de evanghelist. Și așa a fost. Și până în ziua de astăzi este un evanghelist. A crezut că are un dar de învățător, dar Dumnezeu a zis, ți-l opresc pe asta, ia-l pe asta. Și așa a fost. Deci este posibil viața fiecăruia. Mai departe, numărul 8. Darurile trebuie cunoscute și căutate de toți credincioșii. Fiecare creștin trebuie să știe ce dar are. Chiar dacă ești la început. Ești la început. Tânăr, nu știu. Tânără. Trebuie să știi ce dar ai sau ce daruri ai, nu numai unul. Și pentru asta trebuie să vorbești cu cineva. Eu aici trec asistența mentorului, ajutorul unui mentor. Ce e mentorul? Un duhovnic. Un om credincios, mai matur decât tine, în care ai încredere, care te cunoaște și care poate să spună despre tine ceva. Și tu, din când în când, ar trebui să te duci la păstorul tău sau
la mentorul tău, să-l întrebi. Ce crezi despre mine? Cum sunt? Cum evoluez spiritual? Ce daruri crezi că am? Oh, și el îți va spune. Tu crezi un lucru și el îți va spune, nu, tu cred că ai darul acesta. E bine să cunoști, să nu stai și să zici, a vorbit Domnul. Domnul călăuzește în acțiune. Spune-ți amin aici. Adică dacă tu stai și aștepți, nu se întâmplă nimic. Fă ceva, lucrează, implică-te și din mers în acțiune, Duhul îți va spune ce dar ai și ce dar nu ai. Că și asta e important. A dori niște daruri este biblic, să știți. Uitați, doar 1 Corinteni 12 cu 31 citesc, umblați dar după darurile cele mai bune. Da, și vă voi arăta o cale mai bună. Dar umblați după darurile, căutați-le, adică. Deci te încurajez să-ți găsești, să știi ce dar sau daruri ai. Numărul 9, al 9-lea principiu. Darurile s-au manifestat continuu în istoria bisericii. Însă, obiectivele unor daruri au încetat. Asta e o afirmație foarte importantă. Vom reveni la ea. Deci nu se poate ca biserica să meargă înainte fără daruri. Bun. Deci se manifestă în continuu. Dar obiectivele unor daruri au încetat. De aceea și darurile au fost retrase. Tot ce este posibil. Asta nu înseamnă că obiectivele în planul lui Dumnezeu nu pot apărea din nou. De aceea, în istoria bisericii se vorbește despre valuri de trezire și manifestare a darurilor. Deci, pot să fie retrase unele daruri în anumite perioade și să reapară în alte perioade. În istoria bisericii. Dumnezeu decide când, cum, în funcție de obiectivele pe care le are Dumnezeu nostru. Dacă Duhul dă daruri după cum voiește, atunci este posibil ca unele obiective ale darurilor să fi încetat odată cu realizarea obiectivelor, de aceea anumite daruri nu s-au manifestat ulterior. Dar precizez, nu este exclus că aceste daruri să fie reactivate în timp. Bun, la ce mă refer? Situația este complexă, ca să știți, pentru că în ultimii poate 20 de ani a apărut o mișcare numită New Apostolic Reformation, noua reformă apostolică. Și există carismatici lideri și biserici deja unde se vorbește despre recuperarea slujbei de apostol și de proroc, așa cum a fost la început. Și au început unii lideri între ei să se numească apostoli. Nu se mai numește pastorul Ion, pastorul Vasile, ci apostolul Ion, apostolul Vasile. Această mișcare e contestată de majoritatea creștinilor și de noi. Nu are baze biblice. Noi credem așa, că anumite, de-aia am spus, că anumite slujbe au încetat. Nu ce au făcut apostolii Domnului la început. Nu se poate repeta. Nu cred că vor apărea, n-au cum să reapară. Pentru că, așa cum spune în Efeseni 2, în Efeseni 4, biserica s-a zidit pe temelia apostolilor și prorocilor. Acolo apostolii și prorocii sunt prorocii Noului Testament, nu ai Vechiul Testament.
apostolii și prorocii din perioada de început a bisericii, ei au pus temelia și pe ea s-a clădit biserica. Nu mai e nevoie de o altă temelie. Deci ideea aceasta că apar din nou apostoli este o mare erezie, o învățătură greșită. Să nu cumva să îi dați crezare. De aceea zic că obiectivele în planul lui Dumnezeu s-au încheiat. De exemplu, obiectivul de a zidi biserica pe un anumit tip de învățătură. Obiectivul de a avea scriitori pentru Noul Testament. Dar nu crezi că vor mai apărea scriitori de cărți creștine care să se adauge Noului Testament. Așa ceva nu există, nu va exista. Deci pretenția unora la redescoperirea, aducerea unor daruri care deja au încetat, slujbe care deja au încetat, este o greșeală. Și mulți carismatici greșesc aici. De aceea eu nu sunt un carismatic. Dar am niște simpatii, niște lucruri pe care vreau să vi le spun puțin mai încolo despre mișcarea aceasta. Bun. Asta e numărul. Voi reveni oricum, să știți, la anumite lucruri. Numărul 10 și ultimul principiu este acesta. Că scopul final al darurilor este să echipeze biserica pentru a-și face lucrarea până la revenirea Domnului. Da? Deci darurile echipează credincioșii, biserica, până vine Domnul. De aceea nu credem că toate darurile au încetat și că cu moartea apostolilor sau nu există așa ceva. Anumite daruri s-au încetat pentru că slujbele și lucrările au încetat. Dar darurile Duhului, multe dintre ele n-au încetat și chiar pot fi unele noi. Și acum venim la învățătura cea mai complexă și grea legată de de lucrarea Duhului, și anume botezul cu Duhul Sfânt. Iarăși nu voi sta foarte mult asupra istoriei, ce s-a întâmplat. Primul, John Wesley, este cel care a vorbit mai mult despre botezul cu Duhul Sfânt în secolul XVIII și au trecut de atunci 200 și ceva de ani. Și acest nou început de a redescoperi botezul cu Duhul Sfânt a creat multe frământări în biserică. Ce problemă există cu această învățătură? Este botezul cu Duhul Sfânt o lucrare a lui Dumnezeu în creștin deodată cu convertirea? Adică, în momentul în care Duhul Sfânt te naște din nou, te și botează? Asta e o întrebare. Doi, este botezul cu Duhul Sfânt o lucrare a lui Dumnezeu în creștin după convertire? Adică, te-a născut din nou Duhul lui Dumnezeu, dar la o vreme, la un timp, pot fi ani de zile, nu știu, Duhul lui Dumnezeu să aibă o nouă lucrare de în tine, numită botez în Duhul sau cu Duhul 3. Astea două sunt problemele și ele creează două concepte noi. Conceptul de convertire și sfințire. Dar aici nu voi sta. Bun. Sunt două modele care au dominat gândirea teologilor și a bisericilor. Primul se numește modelul simultaneității. Adică, și să știți, majoritatea pastorilor baptiști merg pe modelul acesta. Adică, botezul cu Duhul Sfânt are loc simultan, de-aia îi spune simultaneității, simultan, deodată, cu momentul nașterii din nou. Toți creștinii care au experimentat nașterea din nou au experimentat și botezul cu Duhul Sfânt.
Asta este primul, prima interpretare. Și vă dau exemple și de teologi mai, unii mai renumiți, John Stott, care a fost anglican, evanghelic, dar a murit. El credea că acest botez este non-experiențial. Adică, deși este o realitate, nu trebuie neapărat să simți botezul cu Duhul Sfânt. Nu trebuie să auzi ceva, să vezi ceva. E real, dar nu trebuie neapărat să primească o explicație prin simțuri. Așa a fost botezul, așa am simțit, așa ca un curent sau nu știu ce, un val sau... Nu. Un alt teolog, tot anglican, era și el James Dunn, crede că acest botez cu Duhul Sfânt poate fi trăit și simțit ca o experiență dramatică. Da. Adică nașterea din nou, cu alte cuvinte, care și botezul cu Duhul Sfânt, poate fi însoțită de niște manifestări. Dar nu presupune manifestarea unor daruri vizibile, speciale, cum ar fi să începi să vorbești în limbi sau să începi să prorocești sau să începi să vindeci în jurul tău, că Domnul te-a născut din nou. Deci aceasta este poziția, să zicem, cea mai clasică în zona evanghelică. Aceasta e poziția pe care o au cei mai mulți pastori și baptiști. Dar există al doilea model, modelul ulteriorității, adică după ce te-ai convertit, poate să existe o lucrare a Duhului Dumnezeu în viața ta specială. Primul stadiu a fost nașterea din nou, al doilea stadiu, ulterior, vine acest stadiu în care ești umplut de Duhul Sfânt, da, pentru o lucrare deosebită. Majoritatea penticostale și carismatice preferă acest model. Adică, Duhul lucrează într-un anume fel în momentul convertirii și altfel în procesul sfințirii. Duhul Sfânt, botezul cu Duhul Sfânt este darul puterii peste o viață sfințită pentru o lucrare de mărturie nouă. Ești convertit, dar la un moment dat Dumnezeu vrea să te folosească în ceva special. Atunci, El te poate împuternici, o putere suplimentară, dacă vreți, care poate să se vadă și manifestându-se ciudat, să fie viața ta, să primești viața ta. Bun. Acum, la aceste modele există și interpretări în istorie. Și am să vă spun cam în... Astea sunt modelele. Acum vă spun interpretările. Și am să... Nu mă opresc aici, ci am să vă dau rapid, că n-avem timp, de interpretări. Prima este interpretarea cesaționistă, de obicei atașată de mișcare reformată. Cesaționism este un cuvânt englezesc, to cease, înseamnă a înceta. Deci mișcarea, interpretarea asta spune că după moartea apostolilor, biserica nu a mai avut parte de botezul cu Duhul Sfânt în sensul de a primi noi slujbe, noi daruri. Și cele mai multe daruri supranaturale, cum ar fi și slujbe, apostolii, prorocii, chiar evangheliștii din primul secol, daruri precum vindecare, darul vindecărilor, sau a vorbi în alte limbi cunoscute,
sau prorociilor au încetat odată cu moartea ultimului apostol. Asta e poziția cesaționistă. Dar există o a doua variantă, așa numitul cesaționism parțial, tot la cesaționism. Și spun unii, da, anumite daruri și slujbe au încetat, dar nu toate. Atunci, ce este acest botez cu Duhul Sfânt? Este o pecetluire cu Duhul Sfânt. Da? În inima omului îți aduce un fel de siguranță a mântuirii în inimă, cu o bucurie nouă, da? Această poziție nu se leagă de daruri, ci se leagă de o experiență de siguranță a mântuirii pe care o primești în inima ta. Încă o dată, cei de aici nu cred că trebuie să căutăm aceleași daruri care au fost în primul secol. Bun, asta e prima interpretare cesaționistă. A doua, interpretarea metodistă venită de la Wesley spune așa că în viața unui credincios e posibil ca un credincios care se sfințește, serios, să ajungă la un stadiu de sfințire completă. Practic, să nu mai poți păcătui. Adică se elimină orice motivație păcătoasă din inima creștinului. El merge pe 1 Ioan capitolul 3, știți acolo, că cine este din Dumnezeu nu mai păcătuiește. Bun. Deci, acel creștin experimentează ceva deosebit în viața lui, o curățire, o eliberare. Da? Și Wesley a precizat, pentru o perioadă omul acela nu mai poate păcătui. Asta nu înseamnă că nu va mai reveni să invidieze, de exemplu. Când vezi un ceas fain la cineva sau o mașină faină, indiferent cine ai fi, ceva se naște. Da, bun. Asta. Bun. Acest model al sfințirii complete se mai numește stadiul desăvârșirii sau perfecțiunii. E un fel de atragere constantă spre Dumnezeu și viața de curăție. A treia interpretare a botezului cu Duhul Sfânt spune, vine din mișcarea Keswick. Mișcarea aceasta undeva în nordul Angliei este o mișcare care, vedeți, a început în 1875, în, vă amintiți, mișcările de sfințire din secolul XIX, e una. Și această mișcare spune altceva. Încearcă să le împace pe cele două, să fie și convertire, dar și ceva în plus. Și zice că există un al doilea stadiu sau a doua lucrare a Harului, care nu se referă la scoaterea păcatului din viața ta și să nu mai păcătești, nu. Se referă la o viață de biruință în care poți experimenta fapte desăvârșite prin credință. Ei vorbeau despre o nouă împuternicire, nu purificare, ci împuternicire pentru lucrare nouă. De exemplu, te duci misionar într-o altă țară. Te duci cu neputințele tale, cu slăbiciunile tale, ai ești pregătit, vrei, dar acolo ești pus în situații foarte concrete. Te duci într-o lume musulmană în care trebuie să ai curaj să mărturisești Evanghelia știind că a doua zi nu mai prinzi. Pentru astfel de lucrare spune că trebuie să primești o împuternicire în plus. Duhul lui Dumnezeu să vină peste tine și să te echipeze cu curaj, cu înțelepciune, să știi ce să faci. Uneori au fost misionari care au mărturisit că au făcut miracole
fără ca ei să aibă darul miracolului până atunci, darul vindecării, dar pentru că era o situație în care era nevoie de o lucrare, cum a fost Pavel cu năpârca, țineți minte, a fost nevoie de o lucrare miraculoasă și s-a făcut lucrarea aceea în vederea înaintării împărăției lui Dumnezeu sau pentru autentificarea mesagerului, a predicatorului. Asta nu înseamnă că darul acela, lucrarea aceea specială, rămâne continuu în tine, dar pentru anumite situații speciale poți fi împuternicist. Asta spune interpretarea. Bun. Mă duc la ultima interpretare, care este pentecostală, clasică. Oh, scuzați-mă, o să mai am niște interpretări, nu-s numai patru. Astea pentecostale, acum îmi amintesc că le-am separat puțin. Ce cred pentecostalii clasici, adică cei de la început și care sunt printre noi astăzi? Că această experiență trebuie căutată cu Duhul Sfânt și trebuie să existe semne că ești bine pe calea Sfințirii, să te pocăiești, dar aici e important, botezul cu Duhul Sfânt are ca semn vizibil și inițial vorbirea în limbi. Ei, să știți că nu toți cred asta, de fapt biserica s-a împărțit, avem niște vizitatori aici și dincolo, toată lumea invadează. Ok. Au terminat probabil copiii, ne dau semnal. Noi trebuie să ne vedem de lucrare, dacă puteți să rezolvați problema asta. Da? Deci, pentecostalii s-au împărțit în două, imediat după ce în 1906 a început, în 1910 deja s-au împărțit în două. Poate că ați auzit Church of God și Assemblies of God. Biserica lui Dumnezeu și biserica, adunările lui Dumnezeu. La voi în Moldova există așa ceva? Ah, ok. Pe scurt. S-au împărțit în două. De ce? Tocmai din cauza asta. Biserica Church of God, biserica pentecostală clasici, cred în această dublă, de această ulterioritate. Deci, că semnul clar al botezului cu Duhul Sfânt este vorbirea în limbi. Ceilalți nu cred aceasta și spun că poate fi orice semn, orice dar, faptul că ai experimentat botezul cu Duhul Sfânt, orice dar poate fi. Poate fi darul învățăturii, poate fi alt dar. Și din cauza asta s-au separat. Și până ziua de astăzi sunt separați. Cei mai mulți în lume sunt adunările lui Dumnezeu, față de cei care cred că orice dar poate fie, să fie semnul botezului cu Duhul Sfânt. Bun. Nu stăruiesc pentru că voi nu, se pare că nu aveți acest caz. Bun, și mai este o interpretare, foarte pe scurt, se numește interpretarea sacramentalistă. Au apărut și carismaticii catolici care au combinat ideea de botez cu Duhul Sfânt cu tainele sau sacramentele. A trebuit să vă explic mult aici ce înseamnă sacramentele, dar știți că bisericii ortodoxe au 7 taine. Ce înseamnă tainele? Care sunt, nu? Botezul, cina sau euharistia, mirungerea, spovedania, căsătoria, vindecarea, da, și preoția. Aceste 7 taine se numesc taine pentru că ele nu pot fi administrate decât de un preot care a fost uns, peste el s-a pus mâinile de către un episcop și prin acest traseu, harul,
harul, puterea lui Dumnezeu a fost transmisă prin, de la Iisus la apostol, de la apostol la episcop, de la episcop la preoți. Și preotul care face botezul, zdăcina Domnului, face spovedania, are acest har în plus, o putere spirituală în plus care e activată numai pentru că el e preot. Ceilalți enoreași nu au așa ceva. Și atunci catolicii ce au făcut? Au spus, ce ar fi să legăm această lucrare, această anumită succesiune harică, se numește, această lucrare a harului în timp, să o legăm de botezul cu Duhul Sfânt. Ăsta e botezul cu Duhul Sfânt, zice. Complicat, complex, dar nu stăm asupra lor. Aici este o interpretare în plus. Și cea mai ultima, a cincea, este, a șasea, este cea mai complexă, interpretarea carismatică. Deși, să știți, carismaticii merg ca și pentecostalii din care s-au rupt de primii, și anume, și ei spun, da, există două stadii în viața unui credincios, dar nu trebuie să fie vorbirea în limbi semnul botezul cu Duhul Sfânt. Și mai degrabă, zic eu, umplere nouă pentru anumite lucrări. Da, nu stau asupra lor. Ok. Bun, acestea sunt problemele. Acum, eu cum clarific totul aici? Poți să-mi dai mai jos, te rog, că eu nu... Așa. Da, numai astea și apoi mergem la masă. Sunt trei scurte. Rețineți că există trei termeni care se pot referi la același lucru. Unu, primul termen, botez cu Duhul Sfânt. Asta e unu, da? Al doilea termen, umplere cu Duhul Sfânt. Și al treilea termen, ungere cu Duhul Sfânt. Acum s-ar putea ca acești termeni, încă o dată, botez, umplere sau plinătate și ungere, să se refere la același lucru. Nu sunt trei lucrări separate, ci același lucru. Aceasta e perspectiva mea. În Biblie nu găsesc deosebire, e doar un limbaj interschimbabil pe care îl folosește în special Apostolul Pavel. De aceea, concluzia mea a toată lucrarea aceasta despre Duhul Sfânt este că terminologia este interschimbabilă. Nicăieri în Noul Testament nu ni se poruncește să fim botezați în Duhul Sfânt, dar ni se poruncește să fim umpluți cu Duhul Sfânt. Ca poruncă. Și încă ultima concluzie. Chiar dacă nu experimentăm, chiar dacă experimentăm o constantă locuire a Duhului în noi, nu înseamnă că vom fi constant umpluți de Duhul Sfânt. Și pentru credinciosul născut din nou, lucrarea aceasta este naturală, normală, nu normativă. Pe scurt, concepția mea este că botezul cu Duhul Sfânt este o lucrare ulterioară nașterii din nou. Dar nu este ceea ce afirmă penticostalii sau carismatici. Pentru mine este ulterioară în ce sens? Că Duhul Sfânt te poate împuternici și te poate umple pentru o lucrare specială. Așa cum l-a umplut pe Pavel să meargă să predice, așa cum l-a umplut pe Petru sau... Dar asta nu înseamnă că e constantă și nu neapărat este însoțită de anumite daruri miraculoase. Poate fi însoțită de un dar de învățătură, de un dar de predicare, de un dar de, știu, mărturie. Dar e clar că după nașterea din nou există, pot fi umpleri repetate, dar nu constante.
Nu poți sta la același nivel. Dar umpleri pot să existe în viața unui credincios. Și pentru mine, mai mult, acesta este botezul cu Duhul Sfânt, decât să leg de vorbirea în limbi, de exemplu. Și după pauză, mai duc rapid pe câteva daruri miraculoase, că știu că așteptați asta. Dar fără acest cadru general, n-ați fi înțeles ce urmează la final.